Mami, ăsta sau ăsta? Ăsta sau ăsta? Să-l punem de desubt? Da. Eu nu știu, le-aș pune pe amândouă. Nu vrei să încercăm să punem pasta prima și după care asta, să fie mai groasă? Păi să vedem care e mai mare și care e mai mic. Păi ia, încearcă-le și tu până, uite, aranjezi florile astea, că le-ați pus în pungă anul trecut și le-ați stricat. Nu merge, mamă. De ce nu merge? Păi da, nu se văd. Ok, haide, las-o atunci pe asta și pe cealaltă o scoți. Și așa, asta. Așa. Hai, haide, că ne prinde revelionul cu tine. Trecem și de Crăciun. Trece și revelion. Gata, hai că am aranjat astea. Haide, întinde asta, ce faci? Întinde, pune suportul. Păi nu, te apuci tu de ele până termin eu astea. Noi în fiecare an facem bradul împreună. Atunci când vin sărbătorile, noi le petrecem împreună și cred că spiritul ăsta al Crăciunului ne apropie și mai mult. David, pune sub... Pun suportul și după. Ah, ok. Aș vrea să pun și puțin roz sau mov. Te deranjează? Da. Și ce propui să punem? Albastru și roșu, nu știu. Roșu, albastru. Și hai, argintiu ăsta merge. Că nu-ți mai faci tu unul la tine în cameră albastru. E, nu. Puțin roz, te rog. Puțin roz. Puțin roz. Bine. Uite, am cumpărat astea mov. Dar măcar mai... Astea mai mari să punem. Hai că vedem. Asta ai făcut-o tu? E bună pentru tine, e perfectă. Păi și ce să facem cu ea? Oare care e primul? Nu așa, David. Ai făcut... Ăsta îl punem în spate, că... Sau vrei spatele să-l punem aici? Așa, da, exact. Dar cred că trebuie un pic mai la perete. Nu, lasă-l aici, că-l mutăm după. Nu trebuie să ne învârtim. Hai, te descurci? Da. Asta e vârful. Și ăsta să nu mai punem, zici? Care? Asta. Gri. Asta e primul, cred. Păi cum crezi? Uite-te că ar trebui m-am să... Înge. Haide, ține-l să-mi... Ăsta eu? Ei, acum m-am pus eu să-l strâng, îl strângi tu. Dacă era, îl strângeai de la început. Hai. Haide, adu-l pe celălalt. După rămâi la curățenie, da? Azi e rândul tău să faci curățenie. Da. Încet. Deci ăsta este bradul meu preferat. Abia l-am cumpărat anul trecut. Eu de obicei... Cumperi fiecare an. Hai că anul ăsta n-am mai luat, pentru că mi-a plăcut atât de mult ăsta vechi. Era un obicei pentru tine. Da, când vin sărbătorile, întotdeauna să înnoim. Eu astăzi am arătat lui David niște ghetuțe. De fapt, au fost ghetuțele lui de pe la 3 luni, 6 luni, până la un an și puțin, când a început el să meargă. Au fost singurele lucruri pe care eu le-am păstrat și cu care am vrut să rămân și să pot să le... să mă bucur de ele, să le pun în brad și să le țin în casă. Să mă uit de fiecare dată când am ocazia la ele. Anul ăsta vreau să-ți spun, botoșii tăi, ăștia am oprit de când aveai tu, cred că 6 luni. Ia uite ce e în el. Alea ce-ai pus tu, ăștia sunt pantofiorii tăi, da. Ți-am oprit ăștia, nu i-am dat nimănui. Și vreau să-i pun. Ce-i pe jos? Pom. Mi se pare mie, parcă anul trecut era mai mare bradul ăsta. Da, parcă era cât camera. Și acum e parcă așa, nu știu. Sper să vedem, să iasă ceva, dacă nu facem altul, altul. Vezi că îl întorci. Păi da, anul trecut parcă nu se mai erode. Păi a, nu știu. S-a desprins. Haide, ajută-mă cu alea. Pui după steaua. A, ultima? Da. Și vreau să încerc așa să văd cum e cu steaua.
pare mai înalt, nu? Mai mi-ai băgat în cap, David! Scuze! Ah, da, uite, are... Uite-l pe ăsta! Tsunami! Da, asta nu avem cum să-l punem. Îl proptim cumva. Putem să punem pe cealaltă. Nu știu. Hai să punem instalația, da? Punem instalația întâi? Da. Dar trebuie să o încercăm, să vedem dacă mai merge, nu merge. Ce mai cumpărăm. Haide, o încerci sau te uiți la mine? Să vedem. Punem cuburile întâi? Da, le punem sus. Asta nu l-ai desfăcut? David, dar nu l-ai desfăcut, mamă. Nu l-am desfăcut? Nu l-ai desfăcut, că uite, mai sunt din ele nedesfăcut. Și când am cumpărat, au zis că bradul ăsta are 1,90 m, dacă nu mă înșel. Da, ceva de genul. Și... am 1,69 m. Da, am avut impresia că bradul a intrat la apă. Anul trecut parcă era mai mare, anul ăsta e mai mic. Nu, cred că am schimbat casa și poate din cauza asta avem impresia că e mult mai mare decât anul trecut. Are 1,70 m, cred că. Mai mic și decât tine. E vârful lung. Vârful, da. Haide, ce faci? Le-am mețit? Păi da. Hai să mai privesc un pic. Le-am pus în pânj noi. Vezi dacă merge, că degeaba le scoți așa. Merg. Stăm până mâine, să știi. A, uite, ăsta al meu merge, gata. Ia. Stai un pic. Vreau să aibă și ele niște cutii, niște chestii. Și ăsta merge. Da? Ha. Uite. Și cum le desfacem acum? Doamna? Doamna. Cine este doamna? Cine-i doamna? Doamna. Tu ai impresia că ești la școală? Doamna. Eu am făcut bradul și la școală. A, da? L-ați făcut? Da. De obicei, în timpul sărbătorilor, noi stăm acasă, îl petrecem în familie, ca în fiecare an. Dar mi-ar plăcea, nu știu, să plec cu David 2-3 zile. Poate după sărbători sau înainte de sărbători. Păi așa. Ia, bag-o puțin în priză să văd dacă merge. În priză, ok. Merge? Da, dar e prea în față. Ce e prea în față? A, lumina. Da. Auzi, dar ar trebui să mai avem instalații acolo, nu? Da, vrei să mai aduc și pe cealaltă? Da, poate okay. Folosim și pe aia. Uite, mai avem pe asta, unde este? Aici. Da. Minge la căței. Nu, altceva mai mare, da, trebuie să o facem mai luminos. Merg să aduc. Cam așa stau toate firele lui David. Toate lucrurile personale, așa sunt. El le-a aranjat anul trecut peste. Le-am pus în cutie. Mai știi când eram mic și am lipit toate luminițele pe pereți? Și când ai măzgălit peretele? Mi-am semnat peretele. Așa, și spune-mi tu mie cum le descurc pe ăsta. Astea cred că... Astea sunt albastre. Astea sunt tot albastre. Păi încearcă și tu, dar vezi, ai grijă, da? Da. Ne trebuie lumina deschisă. Și eu cum le desfac pe astea? Nu știu, dar nu știu cum de s-au încurcat așa rău. Păi tu le-ai făcut. Ia. Astea colorate așa. Nu-mi plac alea colorate. Mamă, sunt superbe. Da, lasă-le, pui tu la tine în cameră. Ok. Că sunt superbe. Stai ușor, nu dărâma. Asta nu merge. Uite, asta nu mai are fir. Și mai e una. Vezi să nu bagi în priză, da, ai grijă. Te rog. Deci, asta am încercat-o. Și uite aici. Hai că iar am uite zis. Ce frumoasă e asta. Și albă nu avem? Nu mai. Nu-mi place, avem. David, că... Mai sunt, cred, că instalații. Unde? Păi haide, caută-le.
Când eu ți-am zis să le pregătim, să le punem aici, haide, te rog, mișcă-te. Uite, mai avem două. Două ce? Două instalații. Serios? Ce? A, nu cred. Păi și de unde sunt alea așa? Nu, cred că e prelungirea. Ajută-mă cu ăsta, te rog. Poftim? Stai un pic. What? Dăm firul ăsta. A, gata. Hai că am pierdut. Și de ce nu merge? Uite-l. Firul. Uite, ia. Mama, îți place ăsta? Dacă rămâne pe albastru, dacă se duce așa, nu-mi place. Uite. Hai, lasă că mai luăm niște instalații. Putem să punem jos pe preș. Auzi? Unde pe preș? Sub rad. Nu, pe preș. Ăsta nu preș. Pe preș. Pe preș o să dorm tu. E, dorm eu. Dacă mă superi. Împodobitul bradului decurge normal, numai că mai apar unele compromisuri, cum a fost cu globurile MOV și cu îngerașii mei. Și mai vreau luminițe. Mama nu vrea luminițe colorate sau albastre. Eu vroiam. Mama vrea numai albe. Și azi că o să mai mergem să mai cumpărăm. Ăștia vreau să-i... Uite, mama, spune-mi astea. Te las să spui roz în brad. Bine, mulțumesc. Câteva. Aș vrea să spun ăștia aici undeva sus. Sunt prea sus. I-aș pune la mijloc. Unde la mijloc? Sau să-i punem aici jos? Să se vadă, gen? Să stea așa? Galoșii tăi. Știi? Uite așa. Da. Se văd. Uite cât dezastru am făcut aici. Păi am făcut mizerie, dar o să mă ajut la curățenie. Doar nu o să mă lași să o fac eu. Cine știe? Ajută-mă, te rog, că vreau să tai ăsta. Aș vrea să tai mai mare, cumva. Am eu foarfecă. Stai, vreau să-ți spun eu cât să tai, nu tăia tu. A, aveai foarfecă? Ți-am și spus că am foarfecă. Atât? Nu, mai mare, ți-am spus, nu te apuca tu să tai de capul tău, că vreau să... Mai mare, că uite, nu stă. Vezi? Uh-huh. Gata, o pun așa. Zic că ajunge atât. Nu, dă-mi coace. Nu? Tu ține-mi asta. De să o punem și mai mare, știi? Da, ca să... Jos să fie mai mare. Obradul. Să fie mai lung. Hai, tăi. Poți să-mi dai una mai lungă, ia. Nu. Nu? Atât de lungă? Da. Să o punem cumva, știi? De aici. Acolo ai pus, mama, nu? Crezi că vine ciudat, nu? Ce facem? Chinsenue? Chinsenue? Ce facem? Chinseniera. Ce e? Un bal de absolvire la fete. Și se pun niște chestii de-astea. La fete sau la fete și băieți? Nu, la fete. Când împlinesc 19 ani. Și tu de unde știi de asta? Am văzut la televizor, la un serial. Da? Și cu cine mai vorbești și tu? La telefon. E, acum și... Hai că te-am prins că ai stat o oră pe video call cu cine. Și ce vorbești tu o oră cu... De școală, de... De? Mai multe chestii. Păi povestește-mi și mie că sunt și eu curioasă despre ce vorbești tu o oră și pe video. Vorbesc cu prietenii mei. Înțeles. Și ce povestiți așa? De școală, de... Teme abordați. De unii profesori, de teme. Mm-hmm. De bine, nu de...